Ok. Deci e încă una. Poate o să o postez pe YouTube ceva pe contul meu secundar. Scrim. Asta e un tamatone. Asta este un tamatone. Stai ce? Stai. Ok. Deci e ceva cu un tamatone dintr-un motiv sau altul. Nu știu dacă este un instrument foarte potrivit pentru asta, dar nu știu, probabil. Ok. Deci hai să ne uităm la versuri, că am aici o chestie care pot să-i salvez eu și Untitled, add your lips. Oh, fuck. Astea-s versurile. Da, cred că astea-s versurile. Ok, am ajuns cam la jumătatea cântecului. Bla, cât de lung e ăsta? Ok. Ce să dacă nu spun nimic? Wow. Ok. Ce-i butonul ăsta? Fac, costă bani. Purchase your tracks today. Sunt foarte aur acum, este un moment. E foarte aur. Deci, quantul meu cred că pe care o să postez asta, cred că o să îl pun pe screen cu capa. Să capa EM, deci da.